Salutări tuturor! Astăzi, iarăși, m-a copleșit un val de emoții. Am scris o poezie datorită acestor trăiri. Sper să vă placă. Poezia se numește Fără tine. Este o poezie foarte frumoasă și fiți siguri că am scris-o chiar eu. Deci, urmează poezia. Sânge cald, inima floi, iarăși eu cad, iarăși sunt ploi. Suflet străin, brațele reci, vorbe venin, iarăși tu pleci. Lacrimi de metal, mers îndurat, m-ai lovit mortal, te-ai îndepărtat. Soare timid, ninge încet peste tot ce-am iubit și încă aștept. Vară cu fulgi, alb, negru, zenit, cimitir fără cruci, fără tine eu sunt. Ochi umezi și goi, slove deșarte, se pierd în noroi, suflete moarte. O inimă frântă, privire e arsă, o lacrimă sfântă, încă ne pasă. O umbră ne apare, vrea a mă îmbrățișa și-mi doresc, cât îmi doresc de tare să fie umbra ta. Deci, eu sper foarte mult că v-a plăcut poezia dată, deoarece am scris-o din suflet pentru suflet. Sunt sigură că multe persoane s-au regăsit în ea, se regăsesc și se vor regăsi, pentru că e ceva real atunci când pierzi pe cineva, însă puțini sunt capabili să scrie versuri. Oricum, mersi Domnului, pentru că am câteva luni de când nu am scris o nouă poezie. Credeam că asta nu se va repeta. Încercam deja să cred că faptul că eu scriam poezii era doar ceva adolescentin, ceva care a trecut, însă de fapt nu e așa și chiar este foarte bine asta, pentru că poezia este viața mea. Deci, vă pup, pa, pa!